Ioan Vodă cel Cumplit este unul dintre voievozii mei favoriți, nu doar prin forța sa legendară, politice agresive și reziliența pe câmpul de luptă. El a fost un voievod cu totul atipic și, atenție, spun cumplit. Istoriografiei comuniste i-a fost rușine să-l numească așa cum ne obișnuise istoriografia mai veche și i-a zis viteaz, însă Cumplit nu avea neapărat ceva negativ. În româna mai veche, acest cuvânt însemnând năpraznic, necruțător, dârz, adică fix atributele despre care vă spuneam acum câteva secunde că l-au făcut celebru. Origini. În actele cancelariei sale, viitorul domn se intitula Ion Voievod, fiul lui Ștefan Voievod, pretins nepot, deci, al lui Bogdan al III-lea și strănepot al lui Ștefan cel Mare. Totuși, cronicile contemporane îl contrazic. Grigore Ureche consemna că unii îl considerau fecior de armean, iar alții fiul unui Ștefan. Cronicarul polon Marcin Pașkovski scria că Ioan Vodă a fost din Mazovia. Istoricii moldeni îl consideră în general fiind nelegitim al lui Ștefan cel Tânăr și armean după mamă. Se cunosc puține detalii concrete despre viața sa înainte de 1572. O primă încercare de a obține domnia a avut loc în 1551, când a intrat în Moldova din Polonia, dar a fost respins de forțele lui Ștefan Rareș. Ulterior s-a îndreptat spre Marele Principat al Moscovei, fiind primit la curtea țarului Ivan cel Groaznic, unde s-a căsătorit cu Maria, fiica kneazului Semion de Rostov. Cu aceasta a avut un fiu, pe Petru. Ioan Vodă părăsește Rusia în jurul anilor 1555-1557. În anii următori a călătorit mult, fiind menționat în Crimea în 1563 ca prieten al lui Mehmed Calga, fiul hanului tătar, și petrecând perioade lungi în Polonia, unde vorbea fluent limba polonă. O etapă crucială a carierei sale a fost șederea în insula Rodos, unde s-a dedicat negoțului cu pietre prețioase. Apreciabilă averea agonisită astfel se va dovedi esențială în preluarea tronului. Tot aici a învățat limba turcă și a acumulat tot felul de alte cunoștințe esențiale ce au atras mai târziu laudurile cronicarului moldovean Grigore Ureche. Luarea tronului. Domnia lui Bogdan Lăpușneanu generase nemulțumiri profunde în rândul boierimii îndepărtate de acesta de la conducere. Acești boieri s-au plâns, ca de obicei, la poarta otomană. Pe de altă parte, otomanii erau alarmați de tendințele filopolone ale lui Bogdan, care în 1569 semnase o înțelegere secretă prin care promitea Poloniei o armată de 24.000 de oameni împotriva oricărui dușman. Prin urmare, sultanul a decis mazirea lui Bogdan. Nemulțumiții din țară s-au înțeles cu pretendentul Ioan, promițându-i sprijinul. Folosindu-se de averea sa substanțială, acesta a putut unge în stânga și în dreapta factorii de decizie otomani. La Viena se spunea că ar fi promis marelui vizir Mehmed Pașa 200.000 de ducați și primului său dregător 20.000 de ducați. La sfârșitul lui ianuarie 1572, Ioan Vodă a pornit din Adrianopol, însoțit de o gardă otomană de 500 de niceri și 300 de spahii, plus contingente trimise de domnul muntean Alexandru al II-lea Mircea. Intrarea în Iași în a doua jumătate a lunii februarie 1572 s-a realizat fără luptă, Bogdan Lăpușneanu nemai aflându-se în țară. Pentru a-și consolida domnia, Ioan Vodă a recurs rapid la măsuri radicale. El nu a păstrat în funcție pe marii dregători care îl întâmpinaseră inițial, ci și-a promovat proprii oameni. Boierii perdanți s-au reorientat către Bogdan. În contextul unei intervenții polone menite să-l readucă pe Bogdan, Ioan Vodă a adoptat teroarea ca instrument de guvernare. Spre exemplu, a ordonat execuția lui Ionaș Cosbierea, chiar în ziua de Paște, pe 6 aprilie 1572. Pe de altă parte, pentru a-și asigura sprijinul facțiunilor boierești influente, dar dezavantajate de lăpușneni, a recurs la o căsătorie politică rapidă cu Marica, fiica pârcălagului Lupe Huru, chiar în postul mare al Paștilor. Originea conflictului cu otomanii. Ioan Vodă a cultivat și el legături cu puterile creștine, intrând în legături diplomatice cu Maximilian al II-lea, împăratul Habsburg, și reînădând legăturile cu curtea polonă. Deși nu s-au concretizat în vreo alianță militară, aceste demersuri atrăgeau atenția negativă a sultanului. Factorii care au determinat însă intervenția otomană în 1574 au fost mult mai diversi decât atât. Pe lângă temerile porții, mai
loveau și multele plângeri ale boierilor loviți de măsurile lui Ioan, acesta fiind acuzat deseori de tiranie. Cu Zbierea mai pieriseră și alții. În mijlocul lui mai 1572 se zvonea la Varșovia că mai mult de 30 de fruntași fuseseră uciși și averile lor confiscate. Măsurile sale s-au îndreptat și împotriva bisericii. Episcopul Gheorghe al Romanului a fost ars pe rug sub acuzația de sodomie, deși cronicarul Azarie sugerează că motivul real ar fi fost confiscarea considerabilei sale averi. Mitropolitul Teofan a fugit din țară în grabă cu multe averi. Documentele ulterioare confirmă confiscarea satelor aparținând mănăstirilor importante, precum Sfântul Ilie și Humor. Aceste măsuri, deși parțial îndreptate împotriva adversarilor politici, de pildă mănăstiri legate de lăpușneni, a avut un caracter mai general, fiind menite să sporească resursele Domnului în fața necesităților militare. Un rol aparte l-au avut și intrigile voievodului muntean, Alexandru al II-lea Mircea, și ale celebrului Mihail Cantacuzino, poreclit de otoman pentru metodele sale neortodoxe, Șeitan Oulu, adică fiul diavolului. Mihail urmărea instalarea lui Petru Șchiopu, fratele lui Alexandru, pe tronul Moldovei. Toate aceste demersuri au culminat cu hotărârea porții de a-l schimba pe domn. În februarie 1574, Ioan Vodă a fost înștiințat oficial că îi se cere dublarea haraciului. Haraciul Moldovei ajunsese de la 4.000 de galbeni la începutul domniei lui Ștefan cel Mare la 35.000 sub Bogdan Lăpușneanu. În caz de refuz, Ioan era chemat la Istanbul, inclusiv prin folosirea armelor. În adunarea țării, el a argumentat că plata haraciului dublu nu ar face decât să sporească pretențiile otomane. Prin urmare, a refuzat haraciul sporit, iar ceaușul otoman a fost expediat sub pază până la Dunăre, fără daruri, un afront diplomatic imens în acele vremuri. N-aș să-l trimis fără dar, oai de cap. Era ca și cum i-ai da un cap în gură sultanului. Bătăliile cu otomanii. Înzestrarea militară a armatelor lui Ioan Vodă erau la un nivel surprinzător. Aici intraseră banii din confiscări. Și efectul s-a văzut. Ioan dispunând între altele de cea mai formidabilă artilerie până la Mihai Viteazul. 30 de tunuri obișnuite și 80 de piese mari numite puști hușnițe. Deși Polonia a refuzat să-l sprijine, Ioan Vodă a reușit să obțină alianța externă vitală a cazacilor zaporojeni, conduși de hatmanul Zviercevski, care a sosit cu 1200 de călăreți. Invazia otomană era condusă de Petru Șchiopul, însoțit de trupe otomane și muntene, conduse de Alexandru al II-lea Mircea. Ioan Vodă s-a deplasat rapid spre sud. Oastea otomano-munteană își așezase tabăra lângă satul Jiliște, pe Râmnic. Sub comanda marului vornic Dumbravă și a lui Zviercevski, forțele moldo-cazace au lansat un atac surpriză în zori. Înfrânți, Alexandru al II-lea și Petru Șchiopul abia a reușit să scape. În urma acestei victorii, moldovenii conduși de vornicul Dumbravă au ocupat temporar Bucureștiul, instalând aici un domn prieten pe Vintilă Vodă, un alt favorit al meu care a reușit performanța de a avea cea mai scurtă domnie din istoria românilor. Despre astfel de domnii vremelnice și domni de care nu a auzit nimeni, într-un episod special. 3 zile a domnit omul. Ioan Vodă a asediat cetatea Brăila, unde se refugiaseră frații Alexandru și Petru Șchiopu, și a ordonat mutilarea solilor otomani care îl sfidaseră. Trupele moldovene au intrat în oraș și au luat pradă, dar nu i-au prins pe cei doi. Cavaleria moldo-cazacă a lichidat și un corp de 15.000 de oșteni veniți în ajutorul garnizoanei. Oștile moldovene au asediat și Tighina. Ulterior, cazacii lui Zviercevski, alături de 3.000 de moldoveni, au lovit un corp otomano-tătar venit de peste Nistru, obținând victoria după o luptă echilibrată grație intervenției pedestrimi. Concomitent, un detașament cazac a ars jumătate din Cetatea Albă. Succesele moldovene i-au determinat pe otomani să mobilizeze forțe masive sub comanda Belerbeiului Rumeliei, cu scopul de a ataca concentric, pătrunzând în țară pe mai multe direcții. Ioan Vodă a trimis cavaleria sub hatmanul Eremia Cernățeanu la Dunăre, lângă Isaccea, pentru a întârzia traversarea inamicului. Însă Eremia, culmea, unul dintre dregătorii avansați de Ioan Vodă, a fost cumpărat de Petru Șchiopu, primind 30.000 de galbeni și promisiunea unei sume și mai mari. Hatmanul și-a retras forțele și i-a furnizat informații false domnului, subestimând masiv forțele otomane la circa
15.000 de oameni. Ioan Vodă, deși avertizat de Svercievski, a crezut în loialitatea Hatmanului și a hotărât să iasă în calea invadatorilor, punându-și tabăra pe malul răsăritean al lacului Cahul. Sfârșitul. Bătălia hotărâtoare s-a dat joi, 10 iunie 1574. Forțele otomano-tătare erau estimate la aproximativ 60.000 de oameni, cu 120 de tunuri, depășindu-i cu mult pe cei circa 30.000 de moldoveni și cazaci. Foarte probabil, în realitate, cele două armate erau pe jumătate, așa cum v-am arătat în acest episod. Ioan Vodă a realizat abia pe câmpul de luptă că fusese înșelat. Lovitura fatală a venit tot din interior. În timp ce cavaleria moldoveană, condusă formal de Eremia, se pregătea de asalt, Hatmanul, cu întreaga cavalerie, a trecut la un semn de partea inamicului. Această trădare premeditată de Eremia, Cosma, Murgul și Bilai, a schimbat drastic raportul de forțe în favoarea otomanilor și lăsând pe destrima moldoveană descoperită. Ioan Vodă a ordonat distrugerea unităților conduse de trădători. Lupta a continuat cu pierderi masive de ambele părți. Ca și cum toate acestea nu erau îndeajuns, se mai ține și ghinionul scai de el. O ploaie rapidă de vară a udat complet rezerva de pulbere a moldovenilor exact când o descărcaseră din căruțe și o deschiseseră spre a fi servită tunurilor. Copleșiți numeric, moldovenii și cazacii s-au retras pe satul Roșcani, unde au fortificat tabăra cu șanțuri și căruți. După 2 zile de rezistență disperată, vineri și sâmbătă, lipsa apei le-a frânt puterea. Pentru a-și salva oamenii de la o moarte chinuitoare, Ioan Vodă a hotărât să intre în tratative. Otomanii și Petru Șchiopul au jurat pe Coran și pe Evanghelie că vor respecta condițiile. Pedestrimea moldoveană urma să fie eliberată, iar cazacii lăsați să plece cu armele. Ioan Vodă s-a despărțit de oastea sa, mulțumindu-le pentru sacrificiu și împărțindu-le juvaierurile și sabia sa mare. Luni, 14 iunie 1574, Ioan Vodă s-a prezentat în cortul comandantului otoman Iusuf Zi și Sinan Pașa Țigala. Timp de 4 ceasuri, el a răspuns acuzaților în limba turcă. La sfârșit, arătându-se jignit, Pașa l-a lovit cu hangerul. Ienicierii l-au ucis și i-au tăiat capul. Trupul voievodului a fost legat de 4 cămile și sfâșiat. După un vechi obicei războinic, otomanii și-au înmuiat săbile în sângele său, bătându-se pe bucăți din oasele sale ca talisman. Exista credința că dacă porți asupra ta bucăți din corpul unui războinic, îți asumi cel puțin o parte din vitejia acestuia. Oamenii lui Ioan, care se predaseră în baza jurămintelor solemne, au fost la rândul lor uciși ca să servească de exemplu oricui ar fi îndrăznit să se ridice altădată împotriva porții. Văzând cum sunt respectate jurămintele, cazacii au opus rezistentă, încercând chiar să reocupe fortificațiile de la Roșcani. Doar 12, inclusiv Svercievski, au supraviețuit și, după ce au fost duși prizonieri la Istanbul, au reușit mai târziu să se răscumpere și să se întoarcă acasă. După moartea voievodului, tătarii au prădat cumplit țara, provocând pustiri fără precedent, lăsând sate arse și luând mulțime de robi, îndeosebi între Prut și Nistru. Atât de mari au fost distrugerile în acest război că sultanul a acceptat ulterior petiția noului domn de sistare temporară a plății haraciului, fiindcă prea multe sate se risipiseră și nu mai avea cine plăti biruri. Ioan este cu siguranță cel mai subestimat domn moldovean. Dacă vreți să știți cine și de ce este cel mai subestimat domn muntean, poate aruncați aici o privire. Iar dacă vreți să știți câți bani am plătit otomanilor până la Ioan Vodă, sigur nu veți rezista să dați click aici. Însă numai după ce v-ați spus bine cu butonul de abonare și cu clopoțelul de atenționare. Fără de astfel de pile, Vodă algoritmul nu ne va promova cum se cuvine. Până data viitoare, mă retrag în slavă Măriei sale Vlad, patronul acestui canal, care vă mulțumește pentru onoare și vă transmite prin mine umilul lui Logofăt și Dumnezeu să vă veselească.